Ersin Bactișa s-a născut la Medgidia într-o familie cu rădăcini turcești și tătărești. A făcut facultatea de arhitectură, însă după un accident de mașină care l-a mobilizat la pat mult timp, a decis să-și schimbe cursul vieții, așa că s-a îndreptat spre pictură. Ce fel de povești spun lucrările lui, aflați în minutele următoare. Ersin Bactișa este un tânăr arhitect și designer de interior de etnie turco-tătară din Medgidia. Pe lângă arhitectură, iubește pictura. În lucrările lui, arta se îmbină cu tehnologia. Toate lucrările artistului sunt realizate digital și printate pe pânză. A participat la expoziții naționale și internaționale. Ersin Bactișa consideră că astăzi, mai mult decât oricând, a vedea și a fi văzut solicită o mediere tehnologică. Astfel că însuși metafizicul a fi presupune tot mai insistent și o altfel de prezență decât cea fizică. Și în vreme ce valoarea noastră existențială se cuantifică în număr de like-uri și urmăritori, memoria noastră păstrează în mod esențial activitatea determinantă a omului în producerea unor valori estetice, tehnologia fiind doar mijlocul de exprimare. Eu sunt Ersin Bactișa și prezint acest proiect care se numește Locked People sau Oameni Blocați. Proiectul a venit de la ideea că oamenii au tot felul de gânduri despre care le este greu să vorbească, dar și-și creează niște mecanisme să țină aceste gânduri în interior. Dar în momentul în care un interlocutor care, metaforic vorbind, are cheia spre gândurile acestora, ei se pot deschide. Să duc ideea aceasta mai departe, am creat niște filtre cu realitate augmentată care îmi permit să deschid efectiv tablourile dacă găsesc codul potrivit. Eu am terminat arhitectura în 2017 și am profesat câțiva ani, după care am renunțat la asta în urma unor întâmplări mai puțin fericite, să zic așa, iar de pictat pictez de când mă știu, aș putea spune, dar în momentul în care am renunțat la arhitectură am putut să mă ocup mai mult de asta și să încep să mă și expun, pentru că înainte nu mă expuneam. Toate lucrările mele sunt realizate digital, pe o tabletă grafică, și sunt printate la un centru profesional care se ocupă în special de artă. Sunt printate pe pânză. Am creat niște filtre cu realitate augmentată care îmi permit să vizualizez în 3 dimensiuni fiecare portret și pot să interacționez cu anumite elemente din acesta. Pentru că am nevoie de codul corect, îl pot găsi la această imagine cu cheie. Pentru fiecare tablou în parte, această cheie îmi va arăta un cod sau un indiciu diferit. N-am făcut un cod care se tastează imediat pentru că oamenii nu-și arată gândurile foarte repede. În interiorul fiecăruia găsesc câte o casetă cu o înregistrare. Mă sperie viitorul, mă sperie incertitudinea, în tot amalgamul ăsta de stări. Nu sunt inițiatorul, ce am vrut eu în schimb să fac în plus a fost să includ partea de tehnologie, de realitate augmentată în tablouri. Și cred că o fac într-un mod inedit pentru că tablourile sunt interactive. Sursele de inspirație în general vin de la sentimentele umane. Încerc să le redau într-un anumit fel. Chiar motoul meu este că fac portrete care nu arată ca tine, dar se simt ca tine. Încerc tot timpul să fac acest tip de portrete, tip buletin, dar tot timpul apare ceva în plus care sugerează o anumită stare, o temere, ceva în sensul acesta. Cât de mult influențează originile dumneavoastră turco-tătare arta dumneavoastră? Nu sunt sigur că am o influență neapărat în acest sens. Încerc să redau mai degrabă sentimente unanim acceptate de orice cultură. Pentru că oamenii sunt pe cât de diferiți, pe atât de asemănători și ei pot empatiza cu gândurile pe care le-am avut când am făcut anumite picturi. Conviețuiri la final, doamnelor și domnilor, mulțumesc că ați fost cu noi. Pe săptămâna viitoare, pe curând!